Salut lume! Astăzi vă prezint Assassin's Creed 2. Bine, 3, încă nu l-am început. Jocul ăsta este vorba despre un asasin din Roma. Foarte interesant jocul, îmi place mult. Cu o istorie puțin dramatică și multă acțiune. Da. Vă prezint Assassin's Creed. Asasinul se numește Ezio. Tare tipul. Assassin's Creed. Nu știu. Și nu știu, jocul ăsta este apreciat. Nu, jocul ăsta e impresionant. Nu știu, cine... Ubisoft, echipa Ubisoft a făcut o treabă bună, nu știu, eu apreciez mult. Bineînțeles, este inspirat din întâmplări adevărate. Un film, da, e inspirat. S-a inspirat din întâmplări adevărate. Puțin acțiune. Hai să vedem. Uhu! Sunt bun la bătut gărzi. Da, la hai. Dă-i să-l doară, dă-i să-l doară. Auci, mi-a luat inimioare. Bă, m-ai ratat. Auci. Cambaxal! Oh! Cambaxal îți zic eu după ce se filmează. Într-un fel zis, este banana dintre portocale. Ah! Frumos, i-am bătut. Fost ușor. Sincer, am și prea uitat cum se joacă, când am mai jucat de câteva luni. Haha, am ciudit. Mișto. Deci, nu știu, cine a jucat Assassin's Creed înseamnă că chiar este... Îi place aventura și istoria. Da, istorie. Și, nu știu, jocul ăsta e puțin dramatic, deci pentru cei cu sentimente puternice, vă recomand să nu jucați. Că poate plângeți. Tu ce joci, mă, Counter-Strike? Cine eu să fug? Bă, pizda, mătii. Gata, l-am bătut! Stai, aici trebuie să spun cenzură din greșeală. Da, o fie. Sare! Nu, dar sincer, Assassin's Creed 3 e mult mai frumos, mai modern, să zic așa, mai de zilele moderne. Vorbește mult mai tare. What the fuck? What the fuck? 4. Am bă, ce ți-ai dat? Pușcașul marin. Ăștia aștept. Ce? Ba, merda. Oh! Au, ce m-a lovit. Ah! Aici a căzut. Da, nu știu. Cam chealu. Uite, un cal negru. Asta e al meu.
Așa, shift mount. Și acum, oh! Ce iubesc Assassin's Creed dacă n-am jucat 3 luni de zile? Ce ăsta, Panteon? Sau ce era? Am uitat. Da. Iuhu! Da, la școală plec. Ce frumos e, bă, ce frumos. Uite, așa de frumos, de admirat. Wow. Nu scoate sabia. Așa. Fine. Interesant, chiar îmi place. Nu scoate sabia. Da, și cam asta ar fi prezentarea Assassin's Creed. Mișto, sper să jucați voi, dumneavoastră. E un joc destul de frumos, îmi place. Vă recomand să jucați. La revedere!